Care a fost cea mai mare provocare în organizarea evenimentului și a standului? Wow! De obicei, provocarea cea mai mare este standul, amenajarea standului, dar de data aceasta am colaborat cu Bianca Rotbasan, așa că eu am fost foarte împăcată și liniștită vis-a-vis de stand, însă provocarea cea mai mare a fost setup-ul pe care se expun bijuteriile. A durat puțin timp ca să ajungem la conceptul care îl avem noi acum la standul Tesora. Ce moment din timpul pregătirilor ți-a plăcut cel mai mult? Cel mai mult în timpul pregătirilor mi-a plăcut dinamica pe care am avut-o noi, deoarece am reușit să ne facem treaba și să finalizăm tot ce am avut de făcut, dar am avut o atmosferă foarte degajată, a fost funny și nu a fost un mediu deloc stresant. Dacă ar fi să descrii standul Tesora într-un singur cuvânt, care ar fi acela? Nu mă pot rezuma la un singur cuvânt, așadar o să spun timeless și glam. Care a fost cea mai frumoasă reacție pe care ai primit-o astăzi de la o clientă? Cred că în momentul în care o doamnă, care ne cunoșteam, a venit la noi, s-a apropiat de noi și zicea: "Oh my God, nu pot să cred, am dat de voi și aici, sunteți geniali!"